Salut! Lasă că nu pot să mai dau o tuhă, că nu știu dacă s-a șters acel episod. Nu știu dacă l-am șters, pentru că de-abia l-am început. Măcar i-am rezolvat. Foc! Fire! It's fire! Pipa, nu e așa? Da. Pipa lui Papa Imaginar. Papa the Sailor Man. Stați un pix. În fine. Eu. Scapă de ăștia. Gata. Eli. Everybody wants to laugh. Ați văzut și voi asta? Ce știu asta? O, nu. Cu toți alertings. De ce e așa? Tipiul. Matei, ce mai? Și, ce mai faci? Mă, bine, ce să fac? Dar șterge-mă. Bubu. Dar nu înțeleg cum să intru, cum intrau ăia. Ciudat, în fine. Mama, câte FPS-uri sunt alea? Frate, nu mai înțeleg nimica dacă câte FPS-uri ar și câte FPS-uri n-am. Doamne, iată mă, vreau să pun semn de acolo, am 4. Bun, și face asta până la 1 miliard, să înțeleg. Până la 1 miliard de ani. Așa înțeleg eu. Aoleu, ce-a fost asta? Aoleu. Cum am tras, nene? De ce se uită amândoi la mine?
Mă întreb oare ce ar fi dacă nu ar fi ceva ciudat. Observați voi. Astăzi avem 2 jocuri, pe bune. Gata, am și intrat în el. Se numește Melon Sandbox. Nu, altul. Nu e niciun auto. Lai. Oliva. Să vedeți ce am făcut eu. Știți bucățile din filme? Da, cred că știți cu toți. Când Freeze, un pic, nene. Freeze se mișcă. Și se desprinde. Cam filmat și s-a rupt pe cap. Am scăpat măcar pe partea Spider-Man. Și vreau să vă arăt ceva ce poți să faci. 0 și zici că... Mamă, asta. Shooter gun. Mamă. Și asta cu ABC-a mea. Trebuie să șterg un pic asta dacă nu vă supărați. În fine. Uitați ce se poate întâmpla. Uitați ce vreau eu să vă... Ce să faceți voi când vedeți... Faceți-vă pe mort. După aia... Sariți pe el cu foc și atacați-l. Demonii și invocații să vină pe el, iar după aia vă dați cu un Enormality și voilà. Delete! Hai, mamă, să te la exerciții. Și cam asta a fost episodul, pa, pa!